Bine v-am găsit! Sunt Lidia Iancu de la Lydia Sweets, iar astăzi vă voi prezenta o tehnică foarte simplă de a obține o matriță din silicon alimentar, și anume de genul acesta, care vă va servi la decorarea torturilor. Pentru realizarea acestei matrițe, noi am folosit silicon alimentar de la Silly Creations. Este un silicon plastic, cum spuneam, aprobat pentru uz alimentar. De asemenea, mai aveți nevoie de un model, o dantelă. Ideal este să aibă oarește grosime, să nu fie extrem de fină. Aceasta, de exemplu, ar fi foarte potrivită, mai ales pentru o primă matriță pe care veți încerca să o realizați. Și veți vedea cum siliconul plastic de la Silly Creations captează extrem de bine toate detaliile. Toate detaliile din această dantelă se vor regăsi în matrița dumneavoastră. Acesta este modelul pe care astăzi îl vom realiza în silicon. Aici avem o foaie de plastilină pe care noi vom fixa modelul folosind această paletă care nu aderă pe material. Îl presăm astfel încât să ne permită să-l țină fix, în special pe margini, înainte de aplicarea siliconului. Motivul pentru care adăugăm această plastilină este acela de a nu permite siliconului să pătrundă pe sub modelul dumneavoastră și să se lipească astfel încât să nu mai puteți extrage modelul din matriță. Deci trebuie să aveți grijă ca cel puțin marginile să fie foarte bine lipite de această plastilină. După aceea vom cântări părți egale din bază și activator. Nu vă îngrijorați dacă nu puteți estima de la bun început care este cantitatea de silicon pe care urmează să o folosiți, pentru că puteți adăuga ulterior grosime materialului dumneavoastră, matriței dumneavoastră. În acest recipient aveți 75 de grame de bază și 75 de grame de activator. După cum vedeți, produsul nu se lipește de mâini, deci nu aveți nevoie să folosiți mănuși. Nu este toxic pentru piele și, evident, nu va fi toxic pentru produsele din zahăr pe care le veți obține dumneavoastră ulterior, nepunând în pericol sănătatea nimănui, folosind un alt tip de silicon decât cel strict pentru uz alimentar. O altă modalitate de a obține cantități egale, în cazul în care nu aveți un cântar precis la îndemână, este ca dumneavoastră să faceți o bilă, pur și simplu, egală cu cealaltă, din bază și activator, și veți vedea că este absolut în regulă. Acum trebuie să omogenizăm cele două părți, mestecăm foarte bine. Efectiv vă veți da seama când produsul este gata, în clipa în care veți obține o culoare verde omogenă, în care să nu se mai vadă dungi albe. Din clipa în care cele două părți ale siliconului Silly sunt amestecate, aveți la dispoziție 10, maxim 15 minute pentru a aplica peste modelul dorit de dumneavoastră, înainte ca acesta să înceapă să se vulcanizeze. După cum vedeți, este foarte plastic. El este gata, uitați, și vom face următorul lucru. Pentru că ne va fi foarte greu să aplicăm într-o grosime egală pe toată suprafața de lucru, ce vă propun este o folie alimentară și întindem siliconul. Vă puteți folosi de un roller. Nu vă îngrijorați dacă îl veți întinde mai mult decât suprafața modelului dumneavoastră, pentru că îl putem extrage de pe folie oricând și îl putem adăuga acolo unde ne lipsește. Este foarte bine că avem această folie, pentru că ne permite să realizăm unde trebuie să mai adăugăm, astfel încât să putem acoperi tot modelul cu silicon. Acesta este avantajul foliei, că vă permite să vă jucați în toate direcțiile cu siliconul, fără să vă îngrijoreze faptul că s-ar putea lipi de orice altceva și cu siguranță cu mâna liberă va fi foarte dificil să-l întindeți atât de egal
Cred că acum este mult mai de folos un roller mai serios. Cum procedăm? Desprindeți cu grijă de la un capăt siliconul de folie și îl aplicăm peste model. Doar de la un capăt și apăsați ușor la început peste modelul dumneavoastră și de asemenea îndepărtăm folia. Dacă veți urma conturul modelului dumneavoastră, vă veți asigura că marginile matriței și, evident, ulterior, marginile decorațiunii dumneavoastră pentru bordură, că aceasta va fi destinația acestei matrițe, o bordură pentru tort, vor fi foarte bine conturate. După care, cu mâna goală, pur și simplu, vă asigurați că siliconul pătrunde în golurile din dantela dumneavoastră. Este posibil ca această matriță să fie o idee un pic prea subțire. Nu vă îngrijorați, important este ca dumneavoastră să puteți obține modelul, după aceea grosimea o puteți scoate oricând. Îi puteți aplica un strat suplimentar, puteți aduce la ce grosime doriți dumneavoastră. În ideea de a economisi silicon, este bine eventual să delimitați puțin și să extrageți ceea ce nu este necesar pentru dumneavoastră. Ceea ce am decupat, am extras de aici. Putem să completăm, de exemplu, aici unde nu am reușit de la bun început să acoperim modelul, astfel încât să nu ne rămână un colț incomplet. Important este ca orice bucățică de silicon pe care o adăugăm ulterior să avem grijă să o uniformizăm, să nu-i lăsăm crăpături sau bule de aer. Practic, în clipa de față, forma noastră ar trebui să fie gata. În 15-20 de minute o verificăm și cum ne dăm seama dacă se apropie de finalizare, vulcanizarea matriței, este că în clipa în care vom pune un deget și îl ridicăm, nu mai rămâne amprenta noastră în model. Este semn că matrița este aproape gata. Acum se va mătui pentru următoarele 10 minute, după care va căpăta un luciu. Un alt semn că matrița dumneavoastră este gata și o puteți extrage de pe model. Acum vă voi demonstra o tehnică foarte simplă, și anume cum putem scoate noi o matriță de pe această decorațiune. Este o decorațiune de pe un sari indian, dar care va face o foarte frumoasă decorațiune dulce. Cel mai bine, ca să evitați formarea de bule de aer, este să începeți cu foarte puțin silicon. Îl plasați eventual pe margine și după aceea spre interior vă deplasați, apăsând siliconul foarte bine în toate golurile dintre aceste mărgele. Este exact ca un joc cu plastilină de când eram copii, numai că de data aceasta vom realiza câteva lucruri foarte, foarte frumoase. Cu restul de silicon care ne-a rămas, vom începe să realizăm o formă 3D. Ce vom face? De asemenea, într-un strat foarte, foarte subțire, va trebui să aplicăm deasupra modelului, astfel încât să ne asigurăm că intră în absolut toate striațiile acestuia. Dacă siliconul pe care îl avem nu este suficient, îi vom da grosime după aceea. Dacă din greșeală captați o bulă de aer care va apărea în matriță la final, o puteți corecta foarte ușor în fondant. După cum vedeți, iepurele nostru este acum acoperit într-un strat subțire, iar acum vom continua să-i adăugăm grosime formei noastre. Nu vă îngrijorați pentru faptul că aceasta începe să vulcanizeze, pentru că siliconul pe care îl veți pregăti va face aderență cu ceea ce am adăugat noi deja peste model și nu veți avea niciun fel de probleme.
Este mult mai simplu să lucrăm așa decât să punem de la bun început o cantitate mai mare, mai ales dacă modelul pe care îl veți folosi va fi mai mare decât acest iepure. Sub greutate, siliconul va aluneca și va avea tot timpul tendința de a ajunge în partea de jos. Vom adăuga grosimea dorită, având grijă, de asemenea, să captăm pe cât posibil cât mai puține bule de aer. În această fază, având o bulă de aer, în clipa în care veți flexa forma, riscă ca ea de acolo să se rupă. De asemenea, în cazul în care acest lucru se întâmplă, o puteți lipi tot cu o bucată de silicon, fără să vă faceți nicio problemă. Aici, la urechi, este foarte important să aibă suficientă grosime, deoarece sunt ascuțite și riscă să perforeze forma dacă nu au suficientă grosime de silicon. Din când în când, dacă observați că siliconul alunecă spre partea de jos, încercați să ridicați ușurel până când el începe să se vulcanizeze, după care nu mai este nevoie să-i faceți nimic. Ne-a mai rămas puțin silicon, de aceea vom mai face încă o formă. Deoarece este foarte fină, odată plasată pe un plan drept, siliconul are posibilitatea să ajungă de desubt și să se lipească. De aceea îi vom aplica și ei o folie întinsă în prealabil din plastilină. O vom fixa și cu un cuțit îi vom decupa marginile, adăugându-i în felul acesta și un pic mai multă grosime. Vă va fi mai ușor de folosit după aceea cu fondant, având un pic de grosime. Vă va fi mai ușor de scos din formă și mai ușor de aplicat. În regulă, deci modelul nostru este gata. I-am adăugat puțină grosime acestuia, iar acum suntem gata să aplicăm siliconul. Vom merge din aproape în aproape către exterior. Ok, acum o lăsăm și pe aceasta la vulcanizat. Mai verificăm dacă celelalte sunt în regulă. Aici mai ridicăm puțin de la margine în sus. Și asta este în regulă. Bun, a trecut jumătate de oră. Vom extrage formele. Îndepărtați ușor siliconul de pe model și uitați rezultatul. Acum ne vom ocupa de următoarea. Va trebui să îndepărtați ușor de pe margine, astfel încât să puteți apuca de marginea modelului și din aproape în aproape să le extrageți, fără să trageți foarte puternic, astfel încât să nu vă distrugeți matrița. Și uitați rezultatul. Acum ne vom ocupa de forma 3D. Ca să puteți extrage modelul dumneavoastră din matriță, pe spatele matriței va trebui să-i aplicăm o tăietură. Încercăm ca între cele două urechi să crestăm și să mergem până jos. După aceea îndepărtăm ușor în stânga și dreapta, având foarte mare grijă ca aici spre capăt să nu tragem foarte tare de silicon. Există posibilitatea ca acesta să se desprindă și mai mult decât ne dorim. N-ar fi nicio problemă să-l crestăm de jur împrejur, dar vă va fi mai greu în clipa în care veți umple forma cu fondant.
ținem aici un deget astfel încât să nu permitem crestăturii să înainteze. Și iată rezultatul. Acum vom închide forma la loc, îi vom pune un elastic și o vom mai lăsa cel puțin jumătate de oră închisă înainte de a pune fondant în formă. Acum ne vom ocupa de dantelă. Apucăm ușor de la un capăt, desprindem marginea, o dezlipim de plastilină și iată cum arată. Acum, cu mare grijă, desprindeți de la o margine, astfel încât să nu deteriorați modelul. Puteți observa deja că siliconul a captat foarte multe detalii. De asemenea, puteți observa că pe dantelă, de exemplu, nu există urme de silicon. După ce matrița dumneavoastră este gata, este obligatoriu să vă asigurați că nu există resturi textile și, evident, să curățați foarte bine forma înainte de a o folosi pentru aplicații pe tort. Acum ne vom pregăti puțin fondant, astfel încât să vă arăt cum trebuie umplută o formă 3D. Scoatem elasticul, îndepărtăm puțin forma, introducem pe cât posibil mai adânc în formă, închidem și, ținând foarte bine strâns aici, apăsăm astfel încât să ne asigurăm că toate detaliile vor fi captate de fondant. Imediat ce ați umplut forma, aceasta va merge la congelator pentru 30 de minute, astfel încât să vă fie mult mai simplu să scoateți fondantul din matriță fără să deteriorați modelul respectiv. Am scos forma de la congelator, îi desfacem elasticul și cu grijă, ținând un deget aici ca să nu permiteți formei să se crape, extrageți forma și uitați modelul. Evident, după aceasta, dumneavoastră va trebui să-l colorați, dar aveți deja un iepure foarte frumos. Imediat după aceasta, forma, înainte ca să se încălzească, aplicați elasticul și lăsați-o să se usuce. Acum pregătim puțin fondant ca să facem un test matriței de dantelă. O întindem. Ok, o să punem strict pe mijlocul formei. Și haideți să vedem ce am reușit să facem. Scopul acestui demo este unul foarte simplu. Oricare dintre dumneavoastră puteți realiza așa ceva, ați văzut, în maxim jumătate de oră. Concluzia este una foarte simplă. Trebuie să încercați.